Într-o lume plină de întuneric, fiecare dintre noi caută o rază de speranță. Așa cum ne învață Isaia 9:2, poporul care umbla în întuneric a văzut o mare lumină. Această lumină devine farul nostru în cele mai tulburi vremuri, amintindu-ne că întunericul nu este niciodată fără speranță. Imaginează-ți o cameră întunecată, dotată cu o singură lumânare aprinsă, care luminează totul în jurul ei. Este o imagine puternică a cum lumina lui Dumnezeu strălucește în inimile noastre. Azi să reflectăm asupra puterii acestei lumini divine. De fiecare dată când ne simțim pierduți, când frica și durerea ne înghit, să ne amintim că Isus este lumina care alungă aceste umbre. El ne oferă mântuire, împăcându-ne cu noi înșine și cu cei din jur. În credința noastră găsim o nouă perspectivă. Ne putem deschide inimile pentru a primi această lumină care ne schimbă viețile. Pe măsură ce ne îndreptăm privirea spre cer, să fim conștienți că oricât de întunecat ar părea drumul, Dumnezeu ne călăuzește pașii. Cu fiecare zi, avem oportunitatea de a împărtăși această speranță altora, de a fi lumina care ajută pe cei pierduți să găsească drumul de întoarcere. Aceasta este misiunea noastră, să ducem înainte mesajul lui Isus, să răspândim speranța și bucuria în viețile celor din jur. În încheiere, reiterăm promisiunea divină de a fi cu noi în toate momentele. Dacă te simți copleșit de întuneric, ridică-ți privirea și lasă-L pe Dumnezeu să umple inima ta cu lumina și pacea sa. Mulțumim că ai fost alături de noi la Hopeful Hearts, unde împreună ne străduim să vedem și să răspândim lumina Lui